Păi să dau așa pe sec? Pun tricou sus pe mine, sunt un VIP, VIP, VIP. Fata asta m-a dat gata, e un prototip. M-a băgat în trip, are atâta trip. E făcută pentru mine, fiindcă tot ce fac e hit. Tu nu mă scoți din mood, haterii pe mood. Ups, te-am uitat și ți-am promis că nu te uit. Da, am bani de făcut, în topul trebuie să ajung. Băi, zice ceva pizza de fost de la început, că vreau casă cu etaj, șeptare în garaj, uităre când m-ai văzut. Ai băgat pizza aici peste tot, oameni falși caut anturaj. Vor să mă dea jos de la ultimul etaj. Mă știi după mers, cobor dintr-un Merz, cel mai mare VIP. Mă vezi cum strălucesc, mă știi după mers, parchez într-un Merz, cel mai mare VIP. Am tot ce îmi doresc. Bă, ia mă, câte views are VIP, mă? Ban ca un VIP, fac cash, vreau G. Auziți cât de hit după hit. Deci fiți atenți, VIP are 16 milioane de vizualizări. Eu zic că dacă scoteam piesa așa